Bună ziua, dragi prieteni ai canalului de YouTube Revista Pozitiv. Iată-ne într-un loc mirific astăzi. Ați recunoscut mult dintre voi pârtea de schi din stațiunea balneoclimaterică Covasna. Unul dintre cele mai frumoase locuri din România. Mai puțin cunoscut, dar care va fi foarte recunoscut în curând ca o atracție turistică de excepție. Mai ales că am aflat de curând că pe acest teritoriu va fi și un mare spa sau wellness, fiecare cum vrea să-i spună. Suntem în luna iunie anului 2021. N-am ieșit încă din pandemia de coronavirus COVID-19, dar avem nădejde că în curând restricțiile vor fi ridicate cu totul. Și atunci, bineînțeles, turismul va prinde din nou putere. Și aici vor fi foarte mulți sportivi și profesioniști și amatori, pentru că avem pârte de schi, pârte de sanie, două sau chiar trei, pârte de sanie și patinoar. Colega mea de redacție este la izvor. Este un izvor de apă plată foarte bun, cu un pH destul de ridicat. Aerul este foarte bun, este ozonat. Și indiferent de zi, indiferent de vreme, oamenii vin aici să se relaxeze. Chiar aici, pe acest platou, în această parcare, ne-am întâlnit cu Vulpița. O să pun mai jos la descriere link-ul, să vedeți întâlnirea noastră cu o vulpiță, dar cu totul de excepție. Cum n-ați mai văzut o vulpe sălbatică cu un comportament de cățeluș. Dragi prieteni, vă las cu bine, știu că după ploaie va veni soarele și ne vom revedea. Rămâneți pe canalul nostru de YouTube, abonați-vă ca să fiți siguri că primiți toate filmările noastre, toate reportajele și, bineînțeles, interviurile în pandemie cu Matei Schimpe. Vă salut, vă las, vă îmbrățișez cu drag pe toți, pe toți telespectatorii noștri din țară și din străinătate. La revedere, Hristos s-a înălțat!